Casa alba lui Mânca. Ai emoții când comentezi? Nu se vede. Poți să mă filmezi filmind. Vezi că te dau pe YouTube? Nu. Ba da? Eu am vedere să una o faci așa. E dacă eu am să film, toată ziua am să filmez. Auzi la? Dar dacă dă foc așa ea aici, ea în așa și bă.